Hai mă, să te văd. Hai. Hai mă, vino încoa. Haide bă, încoace. Hai, vino încoa. Hai mă, vino încoa. Că deja mă întreb. Mă, ce? Nu! Tu, Doamne! Ok. Hai mă, că pe ăsta nu mi-l bați tu. Hai, vino cu, hai. Nu. Vino cu. Haide, bă. Bă, dacă mă faci tu și cu Ed. Ok. Nu mă așteptam la asta. Ia nu coace. Bă, ce? Bun. Back on the grind. Iese aici. E un pic cam sus. Bă, Leave me alone. vino încoa. Ui. Easy, bă. Mamă, epic. Epic. E, dar tot epic. Skin pe Squeak. Mamă. Bă. Unde-i Squeak? Bă, dar ce noroc, direct din prima. După cum ați văzut la început, mi-a picat acest skin pe Squeak dintr-un epic. Deci nici bine n-am început episodul că direct skin pe Squeak. Și n-avea niciun. Voiam să-l iau pe ăsta, dar acum mi-a picat ăsta, ce mai vrei, mă? Ok. Astăzi o să ne jucăm la acest la duel și aș vrea să facem 20k. O să primim un start drop de gratis de la 20k, dar eu am numai 19.000k. Așadar, hai să nu mai stăm la discuții și revenim direct în meci. Hai mă! Hai să te văd. Uite-l. Bă! Nu, deja am murit. Bă! Ok, de pe asta nu mi-o faci. Că dacă să ai direct gadget-ul tău, nu mă interesează. Ce fac, mă, băiete? Vino încoa. Dau gadget la infinit, mă. Ce-ai făcut, bobiță? Vino încoa. Bum! Vino încoa. Ui! Nu uite ce-ai făcut. Ce-ai făcut, bobiță? Vino încoa. Hai, bobiță, hai! Nu! Hai, mă. 1v1 cu Edgar. Să te văd. Nu, agă mai multă viață, bă. Mă face pe gaf. Nu dau cu tine, nu. Nu. Mă face, ia vino cu. Ia uite cât de prostie, ia vino cu. Acum nu mă mai interesează, vino cu. Ce mă faci, mă? Vino cu. Haide, hai. Vino cu. Bă, nu mai veni. Bă. Nu! Atât de băgape. Bă. Nici bine. Așa de bine am început primul episod cu acest skin direct din al doilea meci.
Că gaf m-a făcut ăsta, fai. Ha, mă, și la 5 Ca măcar că aici să câștig. Bă, da, deja... Bă, deja ne fac ăștia, bă. Eu nu-mi place turbo ăsta. Moi. Mai sunt pe game. Easy. Unde-i tu? Bă, unde sunt? Bă, unde sunt? Aici e unul, sunt alții. Bă, unde sunt ăștia, bă? Nici acolo nu sunt. Bă, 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 dai. Vino cu a. Mai bine. Vino cu a, bobiță, bă. Kill. Nu, de fapt, nu mai veni, nu. Dar eu nu bă, mai spiat de la tăgofei mici. Cam avea 100 nu știu cât pe ăsta. Nu, ai găghez. Toată moage, nu tu. Bă. Hai. Hai, mă, vino în coace. De fapt, nu mai vine. Ok, ma. Nu. Da. Așa, kill. Hai, 2v2. Unde sunt ăștia? Nu. Vino încoace. Mă. De fapt, nu mai veni încoa. Nu mai veni. Nu. Așa, Maxi. Da, easy. Ce mai mică-i tată? Bă! Cum? Bă! What? Ok, meciul acesta a fost easy. Bun. Mi-am spus să nu joc și cu Willow. Cu Pu, doamne, cu Lily. Hai să vă văd. Hai, vină cu. Hai, mă, că vine aici. What? Mama, tu te-ai apucat pe mine. Nu, doamne. Stai, mă, că-mi dau eu să mă duc. Nu, doamne, cum e după mine. Vreau numai eu să văd dacă îi pot bate pe amândoi. Sau să nu... Hai. Haide! Ah! Nu! Trebuie să moagă asta. Bun! Gata, suntem câștigați! Uite-te! Ce să mai facă Moectis? Ce să mai facă? Easy win aici. Bine, până vine cazul, du casă, Ani, adică de aceea o să tai un pic episodul. Opa! Ce-ai făcut, bobiță? Easy win, ce să-i faci tu, bă? De câte ori ai dat tu cu gadgetul ăla tot? Da, easy. Ce-ai făcut, bobiță? Să nu-l omorâți pe Moectis, să... Mă, vină cu aia, bă. Pe unde? Bă, fix în tine, da, bă, și de tine avem nevoie. Nu.
la omul. Vino încoa! Vino încoa! Mai e Mandy. Unde-i Mandy? Am ce te uiți așa? E acolo sau unde? Nu! Două bucăți gata. Și eu și tu. Dai-o! Nu mai dau! Abădul. Ce e făcut? Abul. Ce a vrut să spune asta, mă? Oricum cum nu contează că este easy win. Nu da și de ăsta. Uitați-vă și voi ce de ăsta. Un kill și eu mai face și pe Angelo. Da, a fost acesta. Sincer. Încă meci și primul ordinar. Ok. Revenim cu Star de Goku. Bine. Și avem Star. Care nu ne dă nimic. Ok. Și ce să mai atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut, un like și o abonare m-ar ajuta foarte, foarte mult pentru suma de 50 de abonați. Așa, dar sper să ne mai auzim data viitoare.